Mia să joacă. Să nu se plictisească. Ne jucăm Mia, da? Te joci cu hârtia? Să nu plictisești, da? Și te uiți. Mai. Cine acolo s-a trezit? Și se aude acolo. Wow. Și Mia. Și s-a întâmplat. Unde-i hârtia? Este? Și se aude acolo. A? Ce vrei să auzi? Nu ți somn? Nu? Mai. Și eu bunit. Și-a văzut acolo. Mia? Și-a văzut acolo. Te joci și aștepți. Hai, joacă-te. Nu vrei singur să te joci? Uite așa. Da? Și aștepți Mia. Unde-i hârtiuța ca te jucai tu? Mia? Te ascunzi, da?